Și aveam altă butelie băgată, asta am băgat-o la boiler. La boiler? Mm-hmm. Așa. Să încălzească apa. Să fac baie. Și pur și simplu mi-a luat foc, dintr-o dată. Aia a scăpat, eu l-am simțit. De unde să știu eu că scapă? Ai probat-o înainte? De unde să nu? Nu, așa. Nu. I-am luat de la Carlo, am adus-o și am băgat-o și i-am dat să-i dau foc. Eu am văzut fum că iese până, eram în Curtea Mori și am văzut fum că iese bacul. Dar nu știu cum. Da? Nu știu cum. De-aia am venit repede cu el, că s-a pierdut. Dar au apucat să extindă flăcările? Nu, acolo nu, tot da. În casă, da. A luat foc tot. Tot a luat foc. A ars totul din cameră? Da, tot. Bucătărie, hol, da, tot. Vecinii au sărit imediat în ajutorul bărbatului până la sosirea pompierilor și au reușit să domolească flăcările cu găleți de apă. Ce pagube ți-au produs flăcările? Habar nu. Nu ai făcut o estimare? Frigider, aragaz, tot varză sunt toate. Pompierii cu ajutorul polițiștilor locale au reușit să stingă incendiul. Din fericire, flăcările nu au făcut vreo victimă, dar pagubele materiale sunt considerabile.